Pentru a da masca jos de pe față, întotdeauna veți scoate magnetul și ulterior o veți da jos de pe față. Niciodată să nu dați masca jos de pe față dacă magnetul este lipit de mască. Pentru igiena dumneavoastră și siguranța terapiei și pentru că masca este accesorul prin care dumneavoastră respirați, producătorul vă recomandă să schimbați masca la un interval de 6, maximum 8 luni, tocmai pentru ca să fiți în siguranță și să aveți o igienă corespunzătoare a terapiei. Aceste recomandări le găsiți și în manualul pe care îl primiți de la reprezentanții noștri sau în linkul din comentarii.